Și mă ia câteodată dorul de tine. Tu mi-ai dat lumea în culoarea ta. Cătălina, dar tu ai voie să vii cu ale la școală? Că doamna a zis clar că nu mai avem voie cu machiaje la școală. Nu știu, Maria, dar știi cum se zice? Când nu ai timp să te pregătești acasă, te pregătești la școală. Deci rezultă din asta că pot să vin cu astea la școală. Cătălina, dar să ai grijă că iar îi măzgălit lui doamna pereții de machiaje și iar o să facă urât, da? Și vezi că vibratorul ăsta e dezbrăcat. Uite, îi se văd aici firele, poate te curentezi, mă, fată. Da, nu-i vina mea, Maria, că nu mi-a intrat bursa și n-am avut timp să-mi cumpăr alt vibrator, alt feon din ăsta. Și oricum nu se întâmplă nimic, nu mai fi așa dramatizantă. Așa, am terminat și cu astea. Cătălina, mamă, ce faci iară? Iar te măzgădești cu prostiile alea pe față, fată. Ți-am zis să termin, te rog frumos. Dar în primul rând îmi spuneți mie dumneavoastră ce să fac și în al doilea rând ăsta este un machiaj de performanță, doamna, da? Mama m-a învățat să mă machiez încă de la 9 luni pentru că a zis că vreau să ies frumoasă la naștere. V-ar trebui și vouă, aveți un neg aici la nas urât. Hai mă, Cătălina, că deja ești nesimțită, eu te arăt cu degetul prin clasă când ai imperfecțiuni. Hai că chiar ai trecut orice măsură. Da, Maria, ce vrei și tu? Nu, doar că eu